Bună, bună, Ioana și bine mă găsit la un episod din seria mea de GTA San Andreas Multiplayer. De data asta sunt singură, după cum vedeți. Da, am făcut 14 abonați. Foarte tare. Dă, Doamne, să fie deschisă mașina asta. Yes. Bun. Am făcut 8KK într-un videoclip pe care nu-l voi posta pentru că nu știu ce s-a întâmplat, mi-a dat crash sample și s-a corupt filmarea. Da. Și acum o să mergem să cumpărăm o mașină la 8KK, să văd ce mașină e. Dacă nu mai e, fac 10KK și sigur e o mașină la 10KK, deci n-are cum. Și cu șansa asta de a cumpăra o mașină vă arăt și câteva chestii ale serverului. Când intrați pe server scrieți /bonus, uite așa, dar fără punctul ăla, și o să vă dea 3KK 500 și level 3. Eu am level 4 pentru că am atins suma de 100 de player pe server și ne-a dat la fiecare player online câte un level up. Și da, vă dă 3KK 500. Dacă scrieți /premium o să vedeți comenzile pentru contul premium pe care îl aveți timp de 3 zile și după 3 zile va expira și nu o să mai aveți. După ce aveți contul premium, după ce vă logați cu pinul pe care îl adăugați pe cont, adică scrieți add pin, așa, dar eu deja am scris login pin și spuneți, deja sunt logată cu pinul meu, adică cu contul. Da. Ca să facă un sistem mai bun la securitatea contului, au băgat, în afară de parola de la cont, au mai băgat și un pin pe care îl puteți pune voi cu alt pin și pe urmă, după ce îl adăugați, scrieți login pin și uite, deja ți-ai deblocat contul. O să vă apară aici un rânduleț unde să scrieți pinul, adică să zicem 9500 sau ce număr vreți. Da, ok. Hai să cumpărăm. Hai să vedem ce mașini sunt la 10KK. Hustler la 8KK, nu la 10. Bucaner, nu știu cum e ăsta, nu e Phoenix-ul. 7 ghilandale, chiar nu-mi place. Fazio, da, 500K e Fazio, nu cred că e așa de scump, 500K. Euros, 10KK, Intruder. Chiar nu-mi place mașina Intruder, n-am ce zice, dar îmi trebuie 100K. Hai să facem repede 100K, mergem repede la Woodman și facem repede acolo 100K. Sau mai bine facem 10KK, că cine știe, poate găsim. Câfă Robert. Ce faci, Robert? Mez 2 episoade. Uite bine. Filmez. Mă duci, te rog, la Woodman. Nu. Eu mă duceam la Woodman. Mergi tu. Da, și dacă scrieți autotune, vă... Ok, dăm repară și vedem că ne-a tunat premierul. Da. Foarte tare chestia asta. Aveți aici, scrieți /premium
Și aveți aici toate comenzile. Da. Ne bagă și hidraulice. Vrei vreo licență? Aș vrea de arme. De armă. Pentru că am skin. Și să le arăt abonaților. Mulțumesc. Bun. Chiar mă înțeleg bine cu Robert, n-am ce zice. Woodman. Înapoi. Da. Și sper să vă placă această serie de Samp. Dar îmi pare sincer rău că nu este și Mihai în... nu apare și Mihai în acest video pentru că, nu știu, n-am mai intrat pe Skype și azi n-am mai intrat deloc pe Skype. Și nu știu ce se întâmplă. Și da. Așa. Hai, lasă. De bine că nu-ți cere niciun ban dacă dai să le repară. Sper tare. Așa, ajungem, ne bagă și nos, cum vedeți. Prima dată când am intrat pe server și unul avea mașina bușită, a dat slash repară și nu credeam că e chestia asta cu premium. Pe urmă mi-am dat seama. Și am dat report degeaba, am zis că are car repair și mi-a dat mut 5 minute pentru că n-am știut că e chestia aia cu cont premium gratis timp de 3 zile, deci am luat bani, n-am luat bani, am luat mut 5 minute. Foarte tare. N-am mai postat 2 episoade de Halo, să vă uitați și la alea. Chiar îmi place Halo, de-aia am insistat mai mult cu acea serie, că devenea interesant să împuști extraterestri și da. Mamă, cum se clatină mașina, ești prost. Da, greu mai merge și mașina asta. O să cumpăr niște arme tot în acest episod ca să vă arăt. Hai mă, nu pica în apă. Bun. Nu, bun. Bun, perfect. Vreau să vă arăt modul meu de arme. Dacă vreți, vă fac un tutorial cum se bagă arme în GTA San Andreas, SMS. Deci, filmez. Am scris bine. De ce? Așa, gata. Filmez și bună. Ok. De pe hack. Ia uite. Dar nu înțeleg de ce își bagă ăștia hack-uri. Unde e distracția, frate? Adică munca. Știu că la unii nu le place să muncească. Bravo, eu sunt la poker, le iau ăstora bani. Bravo ție. De la un KK la 8 KK. Bravo. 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 Ok. Wood. Facem 10 KK, mergem să luăm euro sau cum să chema mașina aia și scuze. Ok. Filmez. Spune salut. Deja am făcut de la 79 KK, de la 7 KK 900 am 8 KK. Deci faci foarte repede banii.
îi dau și lui canalul. San Andreas. Oh my god, repetăm. Oh, stai, blocat. Mai bine mă duc la copacul ăsta, că ne lovim. Cred că asta e mașina lui, Stratumul ăla. Nu e așa de urât Stratumul. Ce drifturi face el. Nu, cred că mă duc să-mi iau și eu ăla. Da, mă duc să-mi iau și eu Stratum. Bun. Da, și am făcut 14 abonați. Da. Astăzi mi se pare că aveam 11 sau 12 și am făcut 2 abonați în plus astăzi. Deci, wow. E super tare. Chiar mă bucur că vă plac aceste episoade. Cum vedeți, am și un snow mod, pentru că dacă tot au venit sărbătorile și iarna, am zis să bag și un snow mod. Dar mă enervează că nu este nici un pic de zăpadă afară, fraților. Era prea tare dacă aveam snow modul și ningea afară și m-aș și filmam. Deci era super șmecher. Dar na, ce să facem și noi. Sper că în ianuarie să ningă și sau de Revelion. Să sperăm. Nu știu dacă de Revelion o să fiu acasă să mai filmez sau ceva. Nu știu. Cred că mă duc și eu să văd artificiile când le dă. Da. Dar vă promit că nu rămâneți fără videoclipuri. O să filmez 4 episoade, fraților. Cred că mai sunt 2-3 zile până la Revelion. Ui, dar chiar aluneci, mă, dar nu te încurci. Chiar aluneci. Da. Imediat ajungem. Nu știu, chiar nu-mi place Stratum, dar trebuie să-l tunezi frumos și m-am lovit. Play. Și spun asta pentru celor deja abonați, să dați un share pe Facebook sau pe ce rețea de socializare aveți voi, să dați un share pe ea ca să vadă și prietenii voștri videoclipurile mele, să se aboneze, să facem și mai mulți abonați, să filmăm și mai multe videoclipuri. Foarte tare. Drift. De unde e drift? Ok, hai să vedem. Car. Unde e Stratum? 7 milioane, adică 7 KK. Am bani să-mi cumpăr, dar cred că o să cumpăr Intruder. Stratum. Intruder. Nu, mie chiar îmi place Intruder, așa că o să-l cumpăr. Nu. Perfect. Era să dau cancel. Uite-l. Acolo e Intruderul. Și cu acest Intruder o să mă duc să-l tunez. Adică să-i pun tot felul de chestii pe el, broți mai frumoase, culoare mai frumoase. Car color mi-a spus un băiat, da, e roz. Vedeți în dreapta acolo 0 km, adică de-abia am cumpărat-o, n-am făcut niciun kilometru cu ea. Și da, acum mă duc să tunez. În sfârșit am și o mașina mea, să nu mai găsesc pe mapă, să mă rog să găsesc pe mapă niște mașini de-astea descuiate, spawnate așa random.
Ok, imediat mergem și la tuning. Sper să se tuneze aici în LS, pentru că nu cred că m-aș duce pentru intruder până în SF, dar na, off camera sigur o să mă duc, dacă nu se tunează aici. Am puțin lag, coboară la 40 de FPS-uri aici și îmi cer scuze. Sper să nu se observe. Repară. Sper să nu se observe la voi. Gata, acum mergem 60, perfect. Am văzut și eu la foarte mulți youtuberi serii din acestea, adică cu Samp, cu Metin, dar cu Halo la foarte puțin. Adică, cred că doar un youtuber român face asemenea serii, adică în afară de mine, că am mai văzut un youtuber cu 1000 de abonați, cred, da, se tunează aici foarte bine, cu 1000 de abonați, 1200 sau ceva, și filma un singur episod de Halo, cam atât am văzut la el. Nu o să-i schimb culoarea, nu umblu la culoare, în asta, sau pătrate, Vens, nu am sale, bun. Pun asta în spate, light, lumin, da, nitro, da, roof, da, dar nu se observă roof-ul acolo sus. Da, Fury, nu, Win, nu, Drag, nu. Hai Win, side ăsta, Wheels, nu știu, o să pun twist, dar dacă nu o să vă placă, o să vă rog să spuneți în comentarii, dar hidraulice nu o să pun, nu o să pun hidraulice. Dacă nu vă place aceste roți, twist, lăsați în comentarii. Bun. Ce aici? Dar nu știu cum să fac, stai, V. Ok. Tot se conectează pe Skype, băieți. Ok. Acum mergem la Woodman să vedem Jobs, Woodman. Bun. Hai să mergem. Mai fac și kilometri. Bun. Chiar îmi place intruderul. Era tare dacă puteam să pun neon, mamă, și să merg așa noaptea cu el. Dar pot să spun night? Nu, era tare. Pe stand parcă pot să faci asta. Ok, filmez până la 5 fix și închei și episodul, adică mai filmez încă 10 minute. Sau mai bine închei aici. Cam atât cu acest episod, eu am fost Ioana, pa, pa.